Dragilor, avem aici pe Narghita, uite, o venit să ne ajute la magazin. Narghita, uite aici în ea, o venit să împacheteze hainele astea, să le împacheteze, Dumnezeu să-i dea sănătate. Că Dar uite, de ce nu băgați pantalon la pantalon? e femeie serioasă. Păi ți-am ajutat pe tine, mamă? Să vii să faci tu aici un pic de ordine, Pantalon că ea la mai vine pantalon, săraca să și ne vedem. mai ajută, mărâta. Pantalon la pantalon, nu știți? Nu. Dar de ce ați făcut numai... Oh, Stai așa, pantalon la pantalon. Ce, n-aveți locuri? N-am locuri, mamă, de aia l-am pus. Dar pune-le așa în ea, fii atent. Pune aici pantaloni, aici bluze, știi? Stai așa. Unul peste altul. No. Și unde zic că ai fost? Ai mai avut concerte? Nu mai prea am făcut, că am ajutat poliția locală să-i prind țiganii care fură pe bolți. Duce. Da. Hai de mine tu. Am ajuns ajutantul la poliție. Ajutantul. Ce ești? Ce ai zis că ești? Ajutantă. Ajutantă. N-am mâncat sufletul tău, că n-am auzit de asta încă. Ajutantă, auzi tu. Ajutat la poliție, da. Dar ce Local. expresie e asta? Ce expresie e asta? Să nu furi, să nu minți. Duce. Da. Nu, tu. Axorii. Nu, dragilor. Cum? Axorii. Axorii? Da. Nu i-am sori. Axorii, zici tu. Îmi pare rău. Așa îmi pare rău. Da. Duce tu. Bun, n-ai păturat cum Nici trebuie. n-am păturat cum trebuie. Bate norocul pe aia care... Da, oamenii vin și fac mizerie, mamă, nu eu. Că eu le fac. Da, oamenii ăștia N-au rușine, n-au plăcere. n-au rușine, n-au nici plăcere. N-au bate norocul. Ui, știi că ăsta o trăit mulți ani. O trăit. Dar cine e omul ăsta? Ghici. Nu știu cine e. Semil Boca. Emil Boca? Da. Cum îl cheamă? Semil Boc. Semil Boc? Da, e călugăr post. În 1942 a fost. A făcut pușcării pentru credință Duce tu. la Ghergudes. Și așa e numele lui? Și apoi a murit în scrisoare în 1945. Acolo a decedat. Duce. În pușcărie a murit. Dumnezeu să-l ierte. În pușcărie să ruga. Dar cum el. îl cheamă pe ăsta? Că am Semil uitat. Boc. Semil? Boc. Așa e numele lui? Duce tu. N-ai știut că ai poza cu lui? Dar N-ai pe n-a știut? știut tu. E sfânt. E sfânt. E sfânt, mă, Cine copile. l-a declarat sfânt? Oamenii. Oamenii l-au declarat sfânt. Dacă o stat în mănăstire călugăr, Dar pe tine, te-a declarat oare sfântă oamenii ăștia? Când mori. e adevărat. Te declară De sfântă. unde știi că am darul de vindecări? De unde știi? Ai văzut? De Că eu unde știi, mă, știu copile? că ai darul vindecării. De unde știi? Ai. De darul. unde știi? Bată-te. Da, uite că m-a dat Duhul Sfânt. Să-mi dau seama, vezi? Când mor te bagă și în raclă. În raclă de aia sfântă și pe vin și se închină la tine. Amin. Și tu faci minuni după. Am făcut și minuni. Ieri a venit o femeie la mine, Du-te. data cu cancer. Cu cancer. I-am zis să nu mănâncă nimic timp de o lună de Să nu zile. mâncă nimica. Că dacă nu mănâncă nimic, pot să-l vindec. Dacă mâncă, nu pot vindeca. Nu poți vindeca. Nu. Dacă mănânci, Dar e ce sunt degetele albastre? Ce ai făcut acolo? ne-am vopsit părul. Ți-ai vopsit părul și apoi ți-ai vopsit și unghiile. Apoi, de la boxea, nu iesă. Trebuie să dau cu ceva și n-am. Trebuie să dai copilă. Sau cu barosul. Doamne, nu mă lăsa, Iisus. Domnul să aibă milă de tine. Să aibă Dumnezeu milă. Nu judec omul, Doamne. Mai glumim, iubire. Știu. Cum zice cineva, că așa mi-o zic cineva către mine, mi-o zice iubire, am așa zic și eu către tine, iubire. O, Doamne, Nu place Iisuse. cum arată ăștia. Nu-ți place așa-i? Mie trebuie cu plouă. Ce să facem, dragilor? Râdem și glumim și mai facem și noi să treacă timpul, ce să zicem. Noi o îndrăgim pe Narghita foarte tare. Te rog frumos, bag o cântare de aia la oamenii ăștia, că vrea să-ți asculte. Că toată lumea mă bolonză la cap că o zis că unde e Narghita, unde e Narghita. Te rog frumos, bag o cântare de aia, un valo, ceva frumos. Să-i audă oamenii ăștia. O, Iisuse, mântuire,
laudă, veniți, veniți. Amin. De ce plâng, Iisus veni, laudă-mi Iisus. N-ai voie pe asta. N-ai voie pe ăsta? Iisus veni și salti spune, Iisuse prea iubit, laudă-mi Iisus venit. Amin. Cine-o crezut ești vindecat. Glorie Și Domnului. încrezi în tine propului, laudă-mi Iisus veni, Iisus veni, să-ți spune. Amin. Amin.